Lasă, bă, să ia un pic de aer, mă. Markerul acolo, băgat la pula. Și markerul ăla, ce? Uite că e cu markerul în gură. Nu mai pot trage la marcă. Nu, tot nu te găsi asta. Hai, pula că te... Hai că tu-i ursul, ia uite cum se vede. Nu lăsa. Nu mă spun. Hai să-i mâncat. Mare, mă. Șerpele. Drag. Haide. Să duc încolo. Nu, da, așa merge. Haide, pula mea, că te... Hai că tu-i porcul, pula are 10 kg ăsta. Du-te, cheamă-l pe domnul care te Vezi? barbă. Da, să merg. Ia, mă. Ia-l încoace. Da, dă-l mai în spate. Dă-l mai în spate. Vezi? Aici, du-l aici în spate. Vezi, bă, dacă mă mergi locul. Mai. Bă, de pula. Ai, de pula, bă, felicitări, bă. L-ai filmat sau ce? Da. Tu mai filmează, bă.